V-am promis 3 clipuri cu mașini manuale, sărbătoare de 100.000 de abonați. Asta este prima. Noul Subaru BRZ pe mașini cu Luci Popa, una din mașinile mele preferate. Dacă vă place contentul, nu uitați să vă abonați, pe mine mă ajută foarte mult, pe voi este gratuit și uite așa vă aduc clipuri din ce în ce mai frumoase. Mașini cu Luci Popa la nivelul următor începe. Dar înainte de toate, hai să vă spun o poveste. Eram eu acum foarte mulți ani în Craiova. Am parcat mașina, am deschis ușa spate, mi-am luat geaca, am închis ușa față, am încuiat mașina, ușa spate a rămas deschisă și 3-4 ore cât timp eu am fost plecat, ușa a rămas deschisă. Dacă ți s-a întâmplat vreodată să lași geamul deschis, ușa, avariile pornite, farurile, să-ți blocheze cineva garajul, să zgârie cineva mașina, atunci știi că nu e cel mai plăcut sentiment. Dar există acum o soluție. Se numește aplicația See You. Downloadează-o, înregistrează-te, apasă pe butonul de adăugare anunț, scrie numărul de matriculare al mașinii pe care tu o vezi că face ceva anume, o scurtă descriere a evenimentului, iar proprietarul mașinii va fi anunțat instant dacă are și el aplicația. Care sunt avantajele? Rămâi informat despre mașina sau mașinile tale oriunde te-ai afla în țară. Ai notificări gratuite pe e-mail și pe aplicație. Poți să adaugi câte mașini vrei tu, fără taxe sau fără limite. Ajuți alți oameni și ești ajutat la rândul tău. Creezi o comunitate frumoasă. Așa că see you pe See You! Gemini Cramp, așa cum îmi place mie să-i numesc, Toyota GT86 BRZ sau mai nou GR86 și cu BRZ au ajuns la a doua generație. Și noi avem aici BRZ-ul. Am încercat să fac rost de un GT86, n-am reușit, dar am reușit cu BRZ-ul. Mașina asta este de la Autochino, dealerul Subaru din Brașov, au și Kia. Le mulțumesc tare mult că m-au lăsat să filmez mașina. Asta este mașina lor de demo, de drive test, mai au una în showroom și eu vă spun acum un pont. Cumpărați mașina asta și conduceți-o. Și mai încolo, dacă vreți să o vindeți, deși nu înțeleg de ce ați vrea, e posibil să nu pierdeți foarte mult la revânzare, pentru că mașinile astea țin valoarea la revânzare extraordinar de bine. Mai bine decât orice BMW la mâna a doua. Mașina asta nu se măsoară în cifre. Nu contează puterea, nu contează timpul 0-100, nu contează timpul de Nürburgring, nu contează viteza maximă, nu. Singura cifră care contează la mașina asta este numărul de zâmbete pe care ți-l provoacă. Boxer Rear Zenith, de la asta vine. Boxer, motor Boxer, Rear Wheel Drive, tracțiune spate și Zenith, de la Zenith. Rețeta simplă, ce nu se mai folosește atât de mult în zilele noastre. Centru de greutate coborât, tracțiune spate, cutie manuală, plăcere pură, motor aspirat. Astăzi o să ne luptăm doar cu haterii, pentru că noi o să ne distrăm. Noi, ca și specie, am devenit leneși, am devenit fuduli. Vrem mașina care să le facă pe toate. Vrem o mașină mare, puternică, spațioasă, să fie și rapidă, să fie și sportivă, să facă și de mâncare și eventual să-ți facă și taxele și impozitele. Nu este o rețetă bună dacă este să mă întrebați, pentru că se pierde rețeta mașinii distractive, mașinii pentru entuziaști, mașinii pentru plăcerea pură a condusului, fără să conteze altceva precum consumul sau aspectul practic sau mai știu eu ce. Mașina sport a fost omorâtă de hot hatch și hot hatch-ul a fost omorât de către SUV-ul rapid, de către SUV-ul cu pachet M și 3 cilindri, de către SUV-ul AMG cu motor de Renault, de către Golful supraînălțat cu siglă de Audi. Of, ce mă doare sufletul, ce mă doare sufletelul. Colac peste pupăza a mai venit și Uniunea Europeană și a interzis bijuteriile astea. Bine, nu Uniunea Europeană le-a interzis, nu, pur și simplu. Fiecare producător trebuie să aibă pe flotă un anumit gramaj de CO2. Așa cum Suzuki a scos Gini de pe piață și l-a readus ca auto-utilitară, așa și Subaru, din păcate, a trebuit să scoată BRZ-ul Toyota, a trebuit să scoată GT86 de pe piață din cauza emisiilor. Au, mă doare sufletelul. Dar mai sunt câteva nevândute. Vă rog, cumpărați-le, că o să le crească prețul. Bucurați-vă de ele, conduceți-le. Mergeți în aventuri, mergeți în drumeții, dar hai să intrăm în pâine. Știți de ce tracțiunea spate este superioară tracțiunii față? Că alunecă iarna, te vârți cu ea iarna, nu o ții pe șosea. Posibil, nu neg, dar
cu niște anvelope bune și la ce ieri avem acum parcă nici nu mai contează, plus sistemele de asistență. Dar când accelerezi, centrul de greutate se duce către spate, masa mașinii se duce către spate. O anvelopă este mai aderentă cu cât are mai multă greutate pe ea. Și atunci când accelerezi, ai nevoie de tracțiune spate. Și acum o să vină audiștii sau avediștii, quattroiștii, X-drive-iștii și așa mai departe, o să spună, da, cu integrală, te fac fraiere. Și într-adevăr, mă faci. Dar eu o să zâmbesc mai mult, o să mă distrez mai bine. Cu un motor față și tracțiune spate reușești să ai distribuție 50-50 a maselor între punți. Și o să vină BMW-iștii, X-drive-iștii și o să spună, da, și cu X-drive poți să ai acest lucru. Și de adevăr, și așa poți. Dar o tracțiune spate și o transmisie manuală vor fi întotdeauna mai ușoare decât o automată cu integrală. Atunci când accelerezi cu o tracțiune față, ce faci este să muți greutatea pe spate, roata rămâne fără aderență, iar în viraj, dacă vrei să accelerezi, în viraj atunci roțile față trebuie să vireze și să pună puterea jos. Și atunci intervine un fenomen pe care șoferii de Audi știu foarte bine, numit subvirarea. Rețeta actuală, motor longitudinal, tracțiune spate, transmisie manuală, o mai regăsești la Subaru, o mai găsești la Mazda, o mai regăsești la BMW. Dacă vrei motor aspirat, s-ar putea să tai BMW de pe listă. Evident, mă refer și la Toyota când spun Subaru BRZ, deci intră amândouă în aceeași oală. Dacă bate vântul un pic mai tare și mașina este scoasă din viteză, atunci o suflă vântul, o ia, pentru că este o mașină ușoară. Capotă, aluminiu, aripi, aluminiu, plafon, aluminiu, eleron de plastic și sub 1300 kg. Asta înseamnă că n-ai nevoie de foarte multă putere ca să o pui în mișcare. Și acum o să vină softiștii și o să spună cu 2.0 TDI-ul meu îți dau 3 lungimi de aici până la Mega. Dăm și 4 lungimi, nu-mi trebuie pentru că eu o să mă distrez mai bine. În special pe viraje, acolo unde masa asta redusă face toți banii, plătești mai mult pentru mai puțin. Apropo, nu știu cât costă mașinuța, va trebui să sunați la Autochino să vedeți, dar vă spun, merită, oricât poate fi și 100.000. Mașina asta îți oferă mai multă distracție decât multe mașini de 100.000 de euro și decât unele de 200.000 de euro. Și credeți-mă că le-am condus aproape pe toate. Prima generație de GMN n-a fost fără hibe, n-a fost fără bube, însă rețeta de bază a rămas aceeași. Centru de greutate coborât, care acum este și mai coborât, este mai jos decât la generația trecută, și o rigiditate torsională crescută cu 50% față de primul BRZ. Asta le-a permis inginerilor să seteze suspensia un pic mai moale, similar cu ceea ce regăsim pe Mazda MX-5, principalul rival al acestei mașini. Asta le-a permis inginerilor să seteze suspensia un pic mai moale, ceea ce înseamnă că ai un pic mai mult ruliu, ceea ce înseamnă că mașina se comunică mai mult decât la generația precedentă. Centrul de greutate se datorează și clătitei de sub capotă, despre care vom vorbi un picuț mai târziu. Un boxer aspirat, cilindrii orizontal opuși, montat, așa e montat motorul, foarte, foarte jos. Cred că motorul este mai jos decât genunchiul meu, al meu, nu al vostru, voi ăștia de 2 metri și ceva, care mă criticați tot timpul că testez locurile din spate la mașini, ca să vedeți când le testăm pe astea. Mai bine un boxer aspirat, montat jos, decât un TDI montat la etajul 3. Hai să analizăm puțin exteriorul mașinii, care, nu știu dacă vedeți voi cât de joasă este. Eu mă pun pe ciuci, deci eu pe ciuci cred că am mult mai puțin de 1 metru. Da, mult mai puțin de 1 metru și cu toate astea mă uit în jos la siglă, la capotă. Mașina a fost rotunjită puțin față de generația trecută, ea pare un pic mai grasă, dar în realitate nu este. Dimensiunile au crescut foarte puțin, dar ea a fost umflată așa puțin pentru siguranță. Și apropo de siguranță, a primit calificative foarte mari la testele americane de siguranță, la IIHS, acolo unde testele de siguranță sunt mult mai aspre decât ceea ce vedem la noi. Hai să vedem luminile rapid, lumină de zi cu LED, fază scurtă, fază lungă, LED-uri adaptive, dar cam atât. Și semnalizarea se află aici. Mi-aduce aminte, dacă ați văzut vreodată acele bucăți de Lego iluminate. Fix așa arată. Din unghiul ăsta BRZ arată ca o felină gata să se culce, nu neapărat gata să muște. O felină care și-a prins prada, a mâncat-o, și-a găsit perechea, a făcut câțiva pui și acum se bucură de viață. Da, și nu avem faruri de ceață pe față. Semnalizările laterale sunt puse în bară. Sunt puse atât de în față încât
Ai putea să ajungi cu o mână de la semnalizările din fară la semnalizările din bară. Nu avem semnalizări în oglindă, dar în spate avem totul cu LED. Stopuri LED, semnalizări LED, marșarier LED, ceață LED, că am activat și ceața pe spate. Avem și marșarierul, ar trebui să fie cu LED. De fapt e bec cu filament aici, ceea ce mi se pare amuzant. Probabil un pic de cost cutting, dar nu deranjează pe nimeni. Nu ăsta este scopul mașinii. Observăm și aceste elemente aerodinamice menite să ducă aerul către exteriorul mașinii, să reducă turbulențele în forma unor proiectile folosite de japonezi în al doilea război mondial la Pearl Harbor. Același rol au și aceste elemente care arată ca niște puncte negre de pe nasul unui adolescent. O mașină ușoară nu are nevoie de frâne foarte mari și, într-adevăr, nu avem frâne extraordinar de mari, dar ele sunt ventilate 290 mm pe față, etriere cu 2 pistonașe pe față. Pe spate avem 290 mm, ventilate cei drept, dar un singur pistonaș. Și nu e suficient să fie ventilate pentru că, ia uitați ce avem aici, gură de aer. Asta este făcută pentru a răci frânele, spun cei de la Subaru. După ce le răcește, tot aerul cald și toată turbulența iese pe aici, în jurul mașinii, și avem pragul ăsta cu rol aerodinamic menit să se ducă cât mai departe. Și evident nu trebuie uitat de acest element făcut pentru americani, unde nu ai voie ca roata să fie punctul extrem lateral al mașinii. Și atunci trebuie să fie bucățica asta. Dar dacă vă întrebați dacă strică aerodinamica mașinii, o strică puțin. Dar nu contează, că nu e o mașină gândită pentru aerodinamică. Deci frânele sunt răcite așa cum trebuie. Hai să vorbim pe scurt de niște dimensiuni. 4 metri 200. Deci undeva la Golf 5 ca lungime, 1,77 m lățime, deci este foarte îngustă. Știu că o lățime mai mare creează mai multă stabilitate, dar nu despre asta este vorba la această mașină. De înălțime 1,31, cam cât aveam eu, nu știu, acum 2-3 ani, până am mai crescut, și un apartament puțin peste 2 metri și jumătate, dar cifra care frapează cel mai mult este masa la gol, 1277 kg. Dacă iei două din astea și le pui una peste alta, tot mai ai 150 de kg până ajungi la greutatea unui GLE 350DE plug-in hybrid cu motor de 2.0. Și asta are motor de 2.4. Motorul cu cilindri orizontal opuși este un motor destul de lat, ceea ce înseamnă că inginerii de la Subaru și Toyota, mai mult ăștia de la Subaru, a trebuit să lucreze tot cu un McPherson pe față. Pe spate au putut implementa un dublu braț. E similar cu ceea ce regăsim pe vechea generație, pentru că platforma e aceeași și unii spun că și componentele ar putea fi aceleași. Neavând cu mult mai multă putere, neavând cu mult mai mult cuplu, n-a trebuit să schimbe suspensia spate, n-a trebuit să schimbe diferențialul, n-a trebuit să schimbe cardanul pentru mai mult cuplu. Adică componentele generației trecute au putut face față. Diferențialul este cu alunecare limitată. Cum îți dai seama, e simplu. Are jante pe 18? Are anvelope Michelin Pilot Sport 4 și sunt 4, nu sunt 4S-uri din vari motive, probabil care țin de dimensiune, că sunt destul de înguste, 2.5 pe 40 pe 18. Pe când varianta care nu se vinde la noi cu jante de 17 și Michelin Primacy, aia vine fără diferențial cu alunecare limitată pe spate. Dar asta de la noi vine fulfuleanu fulfulescu și asta este de bine. Pentru cine? Pentru mine. Podeaua mașinii este plană pentru aerodinamică, însă ceea ce mă surprinde pe mine este că sub mașină, și din păcate nu pot să vă arăt, că la SUV-uri mai pot să vă mai arăt, dar la asta nu pot să bag camera, este că avem material fonoabsorbant pe sub mașină. Generația trecută era destul de zgomotoasă. E bine, aici au mai îmbunătățit un pic confortul acustic și bravo lor, pentru că acum mașina asta este un daily mult mai bun decât generația precedentă. Cu toate că generația precedentă, să spunem așa, ar fi un pic mai raw, mai sălbatică, mai driver's choice. Hai să vedem grosimea vopselei. Ar trebui să fie subțire și, într-adevăr, este 0,10. Vopsea subțire, ușoară pentru o mașină ușoară. Apropo, nici diametrul de bracaj nu e rău, 10,8 metri. Și știu că vor fi mulți. Subaru este cu tracțiune integrală, au istorie în raliuri. Dar au mai fost mașini Subaru care nu au avut tracțiune integrală. Vă spun eu unul, BRZ-ul trecut. Glumesc, nu. Mai fost Subaru G3X Justy și a mai fost special pentru Ucraina și am mers eu cu unul pe Uber. A fost un Subaru Impreza, generația aia 2008, 2009, 2010, 1.5 aspirat cu tracțiune în față. Deci există Subaru-uri care nu au tracțiune integrală, multe din ele sunt în Japonia, JDM-uri adevărate. Deci
Nu trebuie să vă ofuscați că aici nu se transmite putere, da? E mai bine. Încuiere, sigla este descuiere și portbagaj, cu toate că nu este electric. Da, dacă îi pasă. Un motoraș în plus, greutate în plus, distracție în minus. Știu că n-am ajuns la portbagaj, dar fiți atenți aici. Mai portbagajul ușor, se închide ușor. Interiorul generației ce o precede pe aceasta a avut butoane de Toyota preponderent, însă aici avem mai multe butoane de Subaru. Dacă vrei ca oglinzile să se rabateze, automat apăsați pe acest buton. Ce fund, hai să analizăm un picuț mai bine. Avem eleronul, deci bucata asta e metal, tablă, nu e aluminiu, și asta este de plastic, tocmai ca să poată fi scos și să fie pus alt eleron. Mașina asta este o bază bună pentru multe mașini de curse, de drift. În Japonia poți să-ți iei una cu jante de tablă ca să poți să-i pui tu ce jante vrei. Arată demențial, vreau un bereze cu jante de tablă, atât de mult un bereze din ăla chel, dar să aibă măcar CarPlay. Avem al treilea stop de frână aici, avem camera de marșarier care se poate murdări, avem butonul de deschidere portbagaj, despre portbagaj puțin mai târziu, pseudo-difuzorul ăsta care... eu zic că nu are mare aport la aerodinamică și gurile de evacuare. Două terminații, două metalice, două reale, exact ca la generația trecută. La generația trecută, atât alezajul motorului cât și evacuarea aveau diametrul de 86 de mm. GT86 a fost un omagiu adus celebrului AE86, da, din Initial D, o Corolla cu tracțiune spate ușoară folosită pentru drift, modelul nou, GR86, pentru că acum Toyota dorește ca toate modelele sale de performanță să fie GR-uri. Și apropo, GR86, GR Yaris, GR Corolla, GR Supra, campionatul mondial de raliuri, au câștigat Le Mans de atâtea ori, au câștigat campionatul în NASCAR. Toyota rupe pe partea de motorsport și de curse. Ok, au bătut Ferrari la Le Mans anul trecut. Anul ăsta s-ar putea să își ia bătaie iar, dar nu contează pentru că pedigriul lor în motorsport este fabulos. Chiar dacă în anii 90 cei de la Federația Internațională de Automobile i-au prins pe cei de la Toyota că trișau. Aveau putere mult mai mare în motoare decât... aveau putere mult mai mare în motoare datorită unor restrictoare de aer care reușeau să păcălească testele celor de la Federația Internațională. Și japonezii chiar au o istorie în a trișa așa. Spre exemplu, gândiți-vă în 2005, atunci când cei de la Honda au fost prinși că aveau un rezervor mai mare în Formula 1 și au primit ban 2 curse. Ai nebine japonezi, deștepți, corect, dar când e vorba de trișat, sunt forță. Apropo de rezervor, avem și aici un 50 de litri, benzină de 98, atenție, benzină de 98 cu 10% maxim concentrație de etanol. Ia să vedem cum miroase benzina scumpă. Deci jur că mirosul ăsta de benzină te-ai putea îmbăta cu el. Mai are cineva chestia asta sau eu sunt singurul? Este ca un drog. Evident, nu e sănătos să inhalați vapor de benzină, dar așa, odată la 2 săptămâni, parcă trezește petrolhead-ul din tine. Vorba aia, benzină în vene. Hai deschidem portbagajul acum. Opa! Ăsta nu trebuia îngropat. Mama a început să pută. Evacuarea este una singură. De la tobă încoace se împarte în două ca să arate mai bine. Dar da, nu avem 2 evacuări adevărate. Despre portbagaj, numai de bine. 237 de litri. Nu e rău. E mai mare decât ce găsim la Mazda MX-5, care are pic peste 150 de litri. Că știu că am încăput eu. Eu am cam 150 de litri volum și am încăput. La limită, dar am încăput. Ai putea să ai rate de rezervă temporară, ai kit de pană, probabil pentru a mai reduce un pic din masă și din greutate și cam așa arată mașina pe dedesubt. 237 de litri, suficient, însă probabil una dintre cele mai mari surprize este că avem banchetă abatabilă. Avem banchetă abatabilă pe bereze, pe barză. Mai avem un pic de antifonare aici ca să-l închizi ușor. Am înțeles, nu știu cât de adevărat este, am înțeles cum că ar fi un cod. Tu poți să programezi un cod. N-ai cheia la tine, vrei să duci până la mașină, deschizi portbagajul și poți să programezi în butonul ăsta un cod, un fel de cod Morse. De exemplu, 1, 2, odată ți-ai apăsat,
încă o dată scurt, încă o dată ți-ai apăsat, un cod din ăsta să descui tu mașina, de fapt să descui doar portbagajul prin acest cod. Nu știu cât de adevărat este, n-am testat-o, nu m-am interesat atât de tare, dar ar fi interesant să existe această opțiune. Bă, da, dacă tot vă prinse aici, vă place sau nu, bă, mașina asta? Eu mor după ea, mor după ea. Uite, acum vine să scot banii din cont să o iau. Acum, pe loc. Take my money. Shut up and take my money. Sincer, pentru mine asta este mașina perfectă. N-am nevoie de mai mult. Nu am. Și iată-l. Motorul care a fost cel mai criticat lucru de pe pământul ăsta până să apară Mirel din turnul Măgurele. Că n-are turbo, că n-are putere, că n-are cuplu, că eu cu A3-ul meu te fac, că nu știu ce, că nu știu cum. Bă, copiilor, stați mă liniștiți. Mașina asta nu este gândită ca să bată timp pe circuit sau 0-100 sau 400 de metri. A fost un motor, în adevăr, care a fost criticat pe bună dreptate din alte puncte de vedere, însă nu din cauza lipsei de putere. FA24D-ul este înlocuitorul lui FA20D. Este tot un motor boxer, tot aspirat, n-are turbină, deci există o versiune FA24F cu turbo, dar despre asta o să vorbim un pic mai târziu. Este motorul care se pune pe Subaru VRX. Avem sistemul de injecție mixtă D4S de la Toyota, cum scrie și pe căpăcel, dar față de generația trecută are alezajul crescut de la 86 la 94 mm. Ce înseamnă acest lucru? Dacă ai un alezaj mai mare, vei avea cuplu mai de jos. Ceea ce înseamnă că, deși avem un foarte mic torque tip, cum aveam data trecută, practic e ca și când cineva ar veni cu o lingură și ar lua așa din cutia de înghețată și ar face o gaură. Cam așa arată torque tip-ul la FA20D. Aici cineva a venit cu o linguriță din aia de înghețată de lemn sau de plastic, știți, din alea de Kinder. Și atunci torque tip-ul este mai mic. Nu mai pierzi 35 de Nm în zona aia pe la 4000, pierzi vreo 5, 10, 15 pe acolo. Și atunci, motor mai mare, cuplu mai mare și torque tip mai mic înseamnă că nu mai simțim acea pierdere de cuplu care făcea haterii să zică că vezi, Doamne, nu trage mașina. Când de fapt mașina nu avea nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Bine, recunosc că avea, dar nu era nimic grav. Torque tip-ul ăla era setat, culmea, pentru economie de carburant. Păi economie de carburant îți trebuie, bă, la o mașină sport care n-are măcar 1,3 tone. Ce Dumnezeu faceți aici? A mai fost montat un oil cooler, un cooler de ulei. Ce se întâmpla la generația trecută? Mai picau motoarele din cauza setei de ulei. Au mai adăugat un cooler de ulei. De ce au adăugat acest cooler de ulei? Simplu. Pentru că mai picau motoarele din cauza fenomenului de oil starvation. Murea motorul de foame. Nu avea ulei. Ce se întâmplă? Pentru că ai un motor care are două pistoane. Două încolo, două încoace. Când iei curbere, uleiul fiind și subțire și încingându-se, devenind și mai subțire, e bine, se tot flășcăia dintr-o parte cealaltă a băii. Și atunci când luai viraje de stânga, tot uleiul se ducea în dreapta, cilindrii din stânga rămâneau fără ulei, și când luai viraje de dreapta, cilindrii din dreapta rămâneau fără ulei și tot uleiul se ducea în cilindrii din stânga. Și atunci au avut niște probleme cu motoarele. Chiar eu am luat una la test odată și după 14 km n-am mai apucat să o mai filmez, că au început să-i bată cu zieții. Din aceeași cauză au avut probleme și cu bielele și uite așa, FA20D a avut o reputație proastă, din păcate. Se spune că noul model a scăpat de problemele astea prin adăugarea coolerului de ulei, prin folosirea altui tip de ulei și prin rearanjarea unor componente. Doamne ajută să fie bine la toată lumea. El a rămas un motor 100% din aluminiu, adică bloc și chiulasă, ca să păstreze masa redusă și ca să se încălzească atunci când este rece. Că un motor din aluminiu se încălzește puțin mai repede. Și acum hai să vorbim despre o problemă pe care doar oamenii care n-au mașina asta, wow! Adică lipsa turbinei. Vezi, Doamne, n-are turbină, n-are cuplu. Vai, mama mea, ce ne facem? Motorul de pe Subaru VRX, FA20FU, care n-are injecție mixtă, are directă cu turbină, și pentru că avem admisia sus și evacuarea jos, turbina e montată jos, ăla dezvoltă cam 275 de cai putere, 280 de cai putere și nu știu cât are, cu 350 de Nm, adică cu 100 mai mult decât ăsta. Ei, ca să pună turbina aia jos acolo, a trebuit să ridice motorul și să ridice centrul de greutate. Niciodată la o mașină de genul ăsta nu o să vezi un centru de greutate ridicat. Faci mai mult damage cu un centru de greutate ridicat decât câștigi cu o turbină. Altă chestie. Vei avea turbolag. Și dacă vei avea turbolag, vei pierde din precizie. O mașină de genul ăsta trebuie să se simtă ușoară. Turbolagul nu doar că întârzie răspunsul la pedală, dar adaugă
senzația asta de greutate, de lentoare, de balans. Nu se simte bine o mașină de genul ăsta cu turbolag. Un compresor e altă mâncare de pește, dar totuși atât turbina cât și compresorul adaugă cuplu. Ce înseamnă că adaugă cuplu? Înseamnă că puntea spate devine mai nervoasă, mașina devine mai puțin precisă, devine mai sălbatică. Gândiți-vă la ce mașini cu tracțiune spate au pierdut motorul aspirat și au câștigat turbo M3. M3 de la E92 la F80 a pierdut motorul aspirat V8 de turație precis, răspuns la pedală bun și a băgat un 3 litri cu mult cuplu, tracțiune spate și a fost o mare problemă cu motorul ăla. De fapt, cu mașina în sine, pentru că ea era foarte sălbatică, nu mai era precisă, nu mai era un M3. Era mai rapidă, whatever, nu contează acest lucru, dar nu mai era un M3. Era un C63 AMG. Dacă exista deja C63 AMG, se numea C63 AMG. Nu vom vedea niciodată, nici măcar pe BRZ, nici măcar pe Mazda MX-5, un motor mai puțin. Nu mai vorbim că o turbină crește masa, da? Crește costurile pentru utilizator. Ce înseamnă mai multă putere și mai mult cuplu? Înseamnă frâne mai mari, înseamnă diferențial mai puternic, înseamnă cardan mai puternic, înseamnă toate componentele astea care sunt mai scumpe. Și da, știu că la bază nici mașina asta nu e una ieftină, dar având în vedere nivelul de inginerie din ea, eu zic că prețul este unul rezonabil. Și știu că noi europenii plătim mai mult pentru ele decât americanii, dar nu contează, tot își merită banii. Dar, odată cu mărirea motorului, au crescut și cuplul, au crescut și puterea și s-au mai rezolvat din problemele anterioare. 6,3 până la 100, 226 viteză maximă, 234 de cai putere sau 228 în cai americani, puterea maximă la 7000, cuplu maxim de la 3700 și nu mai avem acel torque dip sau nu e atât de mare. Deci s-au rezolvat majoritatea problemelor. Nu avem ce Nelu Ciocănelu să scoatem astăzi pentru că să vină haterii să spună că are materiale slabe. Da, bă, sunt tari, dar asamblarea este top, că este Subaru până la urmă. Și avem aici frumos Alcantara, avem plastic tare aici, avem imitație de piele aici, avem un buzunărel, avem suport de pahar, avem niște butonașe. Da, tare și aici tot. Nu, aici e moale, aici e moale, aici e tare, aici e tare. Dar asamblarea este top. Aș fi vrut să-l iau pe Nelu Ciocănelu, dar din păcate suntem la Brașov și l-am uitat acasă. Se vede cât de jos sunt scaunele, vede cât de sus e pragul. Deci unde ați mai văzut pragul care se află la nivelul scaunelor? O persoană înaltă, dacă stă pe scaun, poate să atingă podea, poate să atingă asfaltul cu ușa deschisă fără nicio problemă. Interiorul este unul robust, să-i spunem așa. Nu cred că există alte cuvinte, dar a câștigat mult față de generația trecută. Hai să vedem ce butonaș avem aici. Avem luminositatea tabloului de bord, avem portbagajul, avem cele 3 pedale din aluminiu, care sunt foarte mișto, demențiale din punctul meu de vedere. Scaunele, un pic de piele, un pic de microfibră, că nu este Alcantara. Centura, dacă vrei să o pui pe aici, doar că trebuie să lași pasagerul din spate să intre. Asta e chestia. Și, credeți-mă, cu mine la volan am pus-o pe Roxana în spate și n-a avut nicio problemă în asta. Ok, locurile astea nu o să fie niciodată locuri pentru adulți adevărați. Sunt niște bucket seats-uri cu Isofix pentru copii, scaune de copii, persoane scunde, eu și așa mai departe. Și trebuie să fie și o persoană scundă în față. Dar aia e, la nevoie, la urgențe, ai 4 locuri. Și poți să plimbi încă 3 oameni dacă toți faceți parte din familia lui Adrian Copilul Minune. Ia zi, șefule, cum e cu scaunele? Bă, sunt bune. Te țin destul de confortabile. Seamănă foarte puțin cu cele din Honda Civic Type R, din modelul nou. Deci n-ar fi asta o problemă. Reglajele se fac destul de ușor. Au manetă, nu au rotiță. Se reglează și pe înălțime. Dacă vrei, nu prea am ce să le reproșez. Probabil că, nu poți să faci 1000 de kilometri dintr-un foc în scaunele astea, dar ele în general sunt bune. Și cel mai important la o mașină de genul ăsta, ele sunt aderente. Aderente, adică nu aluneci din ele. Mai ales că oricum ai pernuțele laterale care te țin foarte bine. Niște scaune mai mult decât decente. Am arătat că materialele sunt moi pe aici, tari pe aici și avem aici Alcantara. De ce avem Alcantara? Pentru ca acest cozoroc să nu reflecte în parbriz atunci când mergi pe circuit, băi băiatule, că asta este mașină de circuit, dar nu e mașină de circuit de timp, este mașină de circuit de distracție. Tare,
moale, dar în general materialele sunt tari, dar asamblarea este top. Spații de depozitare avem aici și cam atât, dar ia uitați ce scrie acolo jos. Somnoroase păsărele SRS Airbag. Avem airbag pentru genunchi, băiatule. Ce alte spații de depozitare mai avem? 2 suporturi de pahare, USB pentru încărcare și jack pentru calitatea bună a streamingului audio. O cotieră foarte interesantă. Îmi place cum aceste... Deci e clar că ele funcționează pe rotiță, din moment ce poți să le închizi pe amândouă dând doar de una. Că știți că la alte mașini poți să închizi una singură. Și 2 suporturi de pahare cu bază cauciucată lejer. Torpedou nu e prea mare, dar este cu 25% mai mare decât generația precedentă și pentru cine nu știe, de aici setezi presiunea în anvelope, pentru că așa știe Subaru sau așa știe Toyota, de fapt mai degrabă Subaru, să pună butoanele. Într-adevăr, nu este prea aglomerat interiorul, cu toate că avem butoane pe volan, avem butoane acolo pe consolă. Plafonul este negru, nu pot să spun că e cine știe ce, dar din nou, poate pentru masă redusă. Totodată, volanul este întruchiparea perfecțiunii unui volan. Are diametru mic, are undeva la 35, nu cred că nu e sigur 37 media din industrie. Are butoane? Are. Le atingi din greșeală? Nu. Este teșit? Nu. Este rotund. Are cusături? Are. Se reglează? Se reglează. Și avem aceste butoane care sunt luate de pe diverse modele de Toyota. De aici resetezi tripul mașinii. Plus pilotul automat, care este pilot automat normal. Dacă ai cutia automată și cine își ia mașină din asta cu transmisie automată și poate să-și folosească ambele picioare, e posibil să ajungă nu în rai. Dar nu e nicio problemă că ne întâlnim împreună, că nici eu nu o să ajung în rai din alte motive și o să bem o bere împreună în iad. Dar luați-vă de asta manuală și la noi în Europa am impresia că doar manuală a fost disponibilă. Manuală în 6 trepte. Apropo, la generația precedentă erau mari probleme pe cutia asta pe treapta a doua, pentru că, exact cum mi s-a întâmplat mie la BMW, dar bine, la mine s-a întâmplat pe marșariera întâia și a treia, s-au tocit dinții de la sincroane. E bine, asta la generația trecută se întâmpla pe a doua. Subaru, fiind Subaru, a zis, aha, avem probleme pe sincroane. Ce facem? Hai să-i punem sincroanele carbon într-a patra. N-au pus pe a doua, au pus pe a patra. Dar justificarea este faptul că atunci când mergi pe circuit, îi dai tare pe linie dreaptă și ultima treaptă care intri este a patra, mă rog, nu mai contează. Ideea este că au remediat și transmisia. La 144 la oră ai 4000 de ture, deci motorul este turat pe autostradă, cui pasă, și la generația trecută era turat. Nu știu dacă s-au păstrat aceleași rapoarte, nu s-au schimbat și rapoartele în cutie, chiar s-au schimbat, dar este un short shifter. Unii spun, printre care eu, că cutia este precisă și într-adevăr este wow. Este ceva de vis. Unde nu mi-a plăcut dintre a patra între a cincea, dar o să vedem la proba de condus acest lucru. Dar nu, în rest, cutia este demențială. Demențială. Este incredibil cum o mașină în anul 2024 încă te mai implică în condus. Și acum o să vină desegiști, tiptroniciști, streptoniciști. Vai, cu o cutie automată este mult mai rapidă decât o cutie manuală. S-au făcut mari progrese la aceste capitole. Ba chiar consumă mai puțin. Da, dar cui pasă? Cui pasă? Eu vreau să mă simt bine, eu vreau să fiu implicat, eu vreau să am o legătură cu mașina, vreau să fiu prieten cu mașina, nu vreau ca ea să facă tot. Vreau ca eu să decid când schimb, cum schimb, ce treaptă să folosesc și așa mai departe. Și încă mai pot să mai fac asta, încă până când o să ne omoare ăștia. Da, automatele sunt mai rapide, sunt mai eficiente, sunt într-o oarecare măsură și fiabile dacă le schimb uleiul. Dar excuzez-mă, există un motiv pentru care Porsche-urile cu cutii manuale se vând la prețuri astronomice. Dar să continuăm. Avem o frână de mână manuală tradițională, da? O tragi foarte simplu așa și când ești parcat poți să o folosești pe post de cotieră. Nu mă deranjează, n-am nimic împotrivă. Buci calde, buci reci, avem așa ceva. Climatizare, avem. Stai să băgăm și un contact ca să le vedem. Simplu ca bună ziua. Dacia Duster 2 tati foarte bune din punctul de vedere al ergonomiei.
buton de start, la Toyota scrie și GR pe lângă engine start-stop. Și sistemul de infotainment este unul de Subaru. Dar înainte de sistemul de infotainment, hai să vorbim un pic despre tabloul de bord. Și ca să vorbim un pic despre tabloul de bord, trebuie să mergem. Uite consumul. 11,8. Bă, nu e rău, având în vedere cum am mers eu cu mașina. Dar bine, este consumul pe 1000 de kilometri. 35 la oră, presiunea în anvelope, bateria și temperatura. Și de aici schimb G-meter. Uite, se vede torque dip-ul. Se vede, vedeți? Acolo unde se întâlnește cuplul cu puterea, e un mic torque dip. La generația cu puterea mai mare. Lap timer, G-meter și așa mai departe. Muzică, sisteme de asistență, ce poți să activezi, ce poți să dezactivezi. Nu avem eyesight-ul pe manual, avem eyesight-ul doar pe automată. Setări display, setări vehicul, setări vehicul ce avem? Intrare fără cheie, dezaburire, lumină interioară, semnal 1 atingere. Și nu sunt mesaje, n-ai mesaje, nu te caută nimeni, n-ai prieteni. Adevărul e că toți prietenii tăi te deiști, nu o să te mai iubească când o să te vadă cu mașina asta. Avem temperatura exterioară, avem temperatura motorului și avem benzina, dar dacă activăm modul track, nu poți să activezi modul track dacă nu pornești motorul. Ia. Bum, hai să-l și încălzim că urmează proba de condus. Îl și încălzim și trecem pe track și așa arată pe modul track. Nu pot să spun că este turometrul meu preferat. Ok, îmi dau seama că pe circuit vei merge de la 4000 de ture în sus, dar mie îmi place și aș fi vrut să am opțiunea de acest turometru pe modul track. Este un tablou de bord digital alcătuit din 2 ecrane, nu din unul singur. Eram mare fan ceasurile de bord analog de pe generația precedentă. Nu le poți avea pe toate la fel, cum nu poți avea nici direcție hidraulică pe noul BRZ. Trebuie să-ți alegi direcție electrică. Dar nu contează, pentru că inginerii și-au dat silința. Așa cum și-a dat și la Toyota Supra. Repede până nu uit, cablul nu îți este prins, are libertate de mișcare dacă conectezi mașina la Apple CarPlay și Android Auto. O mare îmbunătățire față de generația trecută este sistemul de infotainment, care acum are Apple CarPlay, Android Auto. Boxele se aud ceva mai bine. Nu e mare diferență, se aud decent, nu extraordinar, dar se aude sistemul destul de bine. Apple CarPlay, Android Auto cu fir sau wireless. Sau nu e? Nu cred că e cu wireless, cred că e doar cu fir. Nu mai țin minte. Oricum, ai CarPlay, Android Auto și este un sistem de infotainment foarte simplu. Ai home, ai phone, ai apps, ai radio, ai butoane fizice, de volum, de tuning, ai NFC dacă vrei să te conectezi telefonul la Bluetooth, NFC, whatever. Au și nebunile lor. Home, da? Temperatură exterioară, ceas, setare, oră. Ok, nu e rezoluție 4K, dar cui pasă? Radio, dispozitiv media, telefon, aplicații, Apple CarPlay, Android Auto, super tare. Setări telefon, setări radio, setări mașină. Da, ia. Setări mașină, faruri sensibile la direcție. Bă, știi? Bă, farule, ești cam sensibil tu, e așa, ia, nu mai fi tu așa sensibil. Sistem de intrare fără chei. Lumini de avarie, deblocare în siguranță, deci avem și keyless, evident. Da, keyless-ul care merge foarte bine până acum. General, software gratuit, open source, resetare la setările de fabrică, lista zilelor de naștere. Deci tu poți să spui în mașină, de parcă n-ai putea să spui în telefon, dar poți să spui în mașină zilele de naștere ale prietenilor. Mi le-aș pune și eu, jur. Acum că stau să mă gândesc, eu nu le am în telefon trecute. Cameră. Pentru că avem camera de marșarier pe care o să o arătăm acum. Ia să vedem. Aceasta este camera de marșarier cu indicații dinamice. Nu e nimic special, își face treaba. Ok. Ecran memento, cameră, limbă, scurtături. Deci este un sistem simplu, așa cum ar trebui să fie toate, ca să nu te distragă. Da, de la condus, control vehicul, asistență la condus și altele. Întreținere, dacă vrei să adaugi valori de întreținere, anvelope ulei, filtru de ulei sau revizie, adăugare scurtătură, dacă vrei să adaugi o scurtătură în plus. Ia să vedem. Radio, dispozitiv media, setări, telefon. Ia să vedem. Ce să punem noi? Spunem la setări, sunet. Și adăugat aici. Am crezut că ia locul acolo. Ok, avem și setările de sunet pe viitor. Și evident încheiem cu Apple CarPlay și Android Auto, adică exact de unde am început. Răspunde bine, merge, n-ai ce să-i ceri mai mult. Hey Siri, merge, că la Toyotele astea noi nu merge să-i zici Hey Siri, știi? Cumva microfonul lor nu captează,
sau microfonul nu funcționează dacă nu apeși pe butonul de comandă vocal, din vari motive. Dar dacă la Subaru merge acest lucru. Mai avem puțin, se duce lumina. Hai să mergem, să o conducem! Hai să facem o urcare de poiană cu berezeu. Deci eu am fost sus, am făcut o coborâre. E cam aglomerat. Asta e Beleaua acum. Dar hai să vedem ce putem să facem pe aici. Și eu am lăsat-o intenționat între a treia, n-am lăsat-o în putere, pentru că vreau să văd dacă are cuplu. Are. Deci are în zona aia 3500, 4000. Are cuplu să te scoată. Are cuplu să te scoată. Asta e Ineos Grenadier. Ia să vedem. După stopuri e Grenadier, mă. Linie discontinuă. Și am terminat depășirea pe linie discontinuă. Să nu ziceți că am depășit pe continuă. Apropo, semnalizarea de la Berezeu ăsta este absolut oribilă, pentru că semnalizezi și după aceea, ca să o stingi, trebuie să dai în direcția opusă și eu să semnalizezi în direcția opusă, din păcate. Ia să vedem. Uhu! Urcă, urcă, are cuplu. Direcția e ușoară. Schimbătorul este absolut perfect. Perfect! Mai ales când te dai la ea. Când nu te dai la ea, necesită un pic de obișnuință. Poți să faci rev match. Mai greu cu heel and toe, am încercat, nu-mi iese. Sunt un pic ciudat orientate pedalele. Accelerația e foarte adâncă și frâna e înspre tine. E bine pentru rev match, dar nu e bine pentru heel and toe. Eu am și picioarele mici. Nu e pentru heel and toe. Direcția e ușoară, electrică, comunicativă. Nu e direcție de Ferrari sau de GT3 să fie ultra rapidă, dar e demențială. Demențială, exact ce trebuie pe o mașină ușoară, să se simtă ușoară. Motorul încă sună puțin discontinuă. Motorul încă sună puțin a aspirator înfundat, dar nu mai are țeava aia de rezonanță, intake pipe-ul ăla care trecea prin interiorul mașinii, cum se întâmplă la Fiesta ST. Acum avem sunet fals în boxe care se aude. Uite, Cadillac de Moldova, foarte tare. Ăștia le au cu americancele. E sunet fals în boxe. Din păcate sau nu, sună cam la fel, doar că acum nu se mai aude la fel de tare sunetul ăsta. Îmi pare rău dacă nu se vede foarte bine pe cameră. Am încercat să termin pe lumină, dar am avut o zi destul de nasoală. Am ajuns târziu la filmare. Dar ce mașinuță și ce traseu. Ai un pic de ruliu, se simte. Uite acum, se simte ruliu, se simt limitele mașinii. Adică poți să simți limita mașinii dacă te dai la ea. Bine, acum suntem în spatele Cayenne-ului ăstuia care merge încet, n-avem ce să simțim. Dar ne putem bucura așa. Frâna e tare. Asta e că domnul are Conac Seasons Residence. Da, are Conac aici. Frâna e tare, e ușor de modulat. E ca și când n-ar avea servofrână, dar are asistare, știi? Și e foarte ușor de modulat. Foarte, foarte ușor de modulat. Discontinuă, dă-i. Nu e cea mai rapidă găină din coteț. Probabil că nici asta. Am semnalizat stânga, după aia dreapta și nu s-a stins semnalizarea. Am vrut să o sting și a semnalizat dreapta. Apartament mic, virează bine. Îi plac virajele astea lungi. Domnul întoarce cu polo-ul. Uite, acum 4000 se duce în cuplu. Nu i-am dat a doua. Deși mașina se simte bine în ture. Adică chiar se simte bine în ture. Uite, acum a doua. Uite cum virează, uite. Opa! Stai, fă nebună. A doua e cam scurtă dacă e să mă întreb pe mine. Dar uite ce bine virează. Asta înseamnă să ai mașină ușoară. Păcat că nu știu eu traseul ăsta.
poți să modulezi frâna foarte bine. Ai încredere pe frânare față de alte mașini unde ai pedala moale. În asta știi că e tare și ai încredere cumva să... Și știi ce e mișto? Că dacă n-ai vreo curbă și nu te ia vreo curbă prin surprindere, tu poți foarte ușor să știi când să schimbi fără să-ți apară beculețele astea galbene. Avem aici un semafor. Și ce se întâmplă după semafor? Uite, alt Subaru în față. STI. Mamă, câta țavă are Foresterul ăsta. Chiar ar fi Forester STI? Foarte tare. Ei, se lucrează pe poiană acum. Și ce vreau să facem? Vreau să mă pun undeva pe avarii, să îi las să treacă, să mai prind eu un semafor ca eu să plec după ce ei s-au depărtat. Așa că revenim. Din păcate nu o să încurc eu traficul ca să plec eu primul de la semafor, așa că ne descurcăm în față. Avem un Logan, un STI, un Forester STI, care pare să fie Forester STI, adevărat că l-am auzit, cu headerele lui inegale și bolborositul de Boxer. Și încercăm să facem traseul așa, cu Loganul în față. Da, mașina virează. Asta e mișto, că se rotește în jurul axei sale foarte frumos și e mega controlabilă. Cu toate că o mașinuță cu ampatament scurt nu e chiar cea mai controlabilă la limită, dar asta având un mix bun între echilibru, aderență, putere, direcție și așa mai departe, e altă mâncare de pește. Dar din păcate acum trebuie să mergem la prim de Logan, pentru că așa ne-a fost norocul să fie. Oricum, superbitate de mașină. Mă simt unul... Deci e fix pe mărimea mea, e fix ce-mi trebuie mie. Linie discontinuă, dă-i! Ha-ha! Trage ceva STI-ul ăla, dar miroase un pic ca ulei din față de la el. Și scoate flăcări pe cur. Ce tare! Hai, tăticule! E și lăsată. E coborâtă puțin. Sunetul ăla de Subaru, de raliu, așa. Și jantele aurii, frumos. Dă-i! Discontinuă. Mă face pe linie dreaptă, normal să mă facă. Dar de ce merge pe contrasens omul? Hai, tăticule! Opa! Pe curbe parcă nu... Nu gusta, a? Dar la ieșire, păcat că taie virajele, aia e chestia. Bine, nu e păcat, dar... Da, pui mei. Autobuz, păzea. De asta sunt mașinile astea făcute așa. Poc! Uite ce flăcări scoate, băi, tată. Da, nu-i prea dă pe curbe. Sau poate... Na, nu poate mașina. Îi place în linie dreaptă. Frână de motor, coborâre, rev match perfect. După ce te înveți cu rev match-ul la ea, e ok. Ce am observat? Nu e genul de mașină cu care să frânezi cu stânga, pardon. Nu e deloc ea. Da, uite ce-i, da, uite ce-i. Eu n-am fost în blana acum, că l-ajungesem deja din urmă. Deci nu e genul de mașină cu care să frânezi cu stânga, în niciun caz. Pedala de frână e prea în dreapta. Prea în dreapta. Se merge încet, că motocicliștii, neavând data aderență cât avem noi cu 4 roți, e normal să nu fie, da. Uite, unde mai prins tu două Subaru-uri pe poiană? Un STI și un BRZ. Subaru Technica Internațional și Boxer Rear Zenith. Ia să vedem. Giratoriu. Amor. Bine, Subaru, bine. Uite, acum aș putea lejer să mă duc. Dar nu o să fac asta, evident. Pentru că nu e...
trebuie să promovăm un comportament adecvat la volan. Cu toate că era de discontinu și puteam să mă bag, adică nu era problemă. Dar na. Tare. Uite, și a doua rev match bun. Răspunsul la pedală este de electrică, deci e foarte bun. Ai apăsat pe pedală și mașina s-a dus, adică știi cum e? Parcă tu împingi mașina să se ducă. Mamă, ce se duce, dă-i. Nu vrea. S-a speriat. E păcat că pe linia dreaptă se depărtează, dar pe curbe nu mă lasă pe mine să mă distrez. Probabil că na. Are și motocicletele în față. Prietenul nostru cu STI-ul ne-a părăsit, a făcut dreapta. Noi ne îndreptăm către locul de filmare, să luăm restul echipei de filmare. Mai avem 2-3 viraje de făcut. Mașina asta este o bijuterie. Cine are bani de ea? Uite, acum nefiind în cuplu, mașina nu o să piardă aderența, că nu o să copleșești niște Pilot Sport 4-uri cu 100 Nm la 2000 de ture. Și intrăm pe porțiunea asta îngustă. Aici intervine precizia. Problema este că nu prea au loc două mașini pe aici și trebuie să ai mare grijă. Aici am filmat și MG4 astă iarnă. Ce mașinuță, băi, tată. Acum mă simt ca pe o probă de raliu. Exact ca pe o probă de raliu. Cine spune că ai nevoie de mai multă putere? Cine spune? Cine spune? Cine? Și aici am făcut filmarea mai devreme. Și aici se termină episodul nostru cu Subaru BRZ pe Poiana Brașov. Bravo! Bravo, ce bijuterie! Bravo, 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 Toyota și Subaru. Și acum mi-am dat seama că aveam scaunele încălzite pornite. Wow! Felicitări, felicitări Subaru și mulțumiri Autokino! Mulțumiri Subaru, Kia, dacă sunteți din Brașov sau de oriunde, veniți și la ei. Veniți și la ei că sunt băieți buni. Autokino. Cine mai are Subaru în BRZ la test? Cine? Dacă nu ei, atunci cine? Sunt curios de o chestie. Ia. Hai să vedem frânele. N-am dat chiar așa de tare în ele. Nu e neapărat, nu. Nu, și nu miroase a frâne. Evacuarea, în schimb, se răcește puțin. Ia. Ha, frige. Și ce frumos se aude. Ia. S-o tură mașina un pic. Noroc că e aspirată. Dar bine, oricum o las să răcească. Subaru BRZ de la Autokino pe Poiana Brașov. Mulțumesc că mă urmăriți, abonați-vă dacă vă place contentul. Ne auzim în secțiunea de comentarii. Nu uitați că în descriere avem grupul de Telegram cu abonații și multe alte surprize, inclusiv testul de antifonare. Vă pup, mașini cu Luci Popa se încheie!